Suntem la FIAR ediția 2011 și avem un interviu special cu doamna Aurica Aidoina, vicepreședinte CNPF, Comisia Națională a Pieței Financiare din Republica Moldova. Bine ați venit, doamnă vicepreședinte! Da, bine v-am găsit! Să începem cu o întrebare generală despre rezultatele pieței de asigurări din Republica Moldova din anul 2010. Cum ați comenta aceste rezultate și, de asemenea, putem vorbi și despre rezultatele din primul trimestru al acestui an? După cum cunoaștem, influențele care au influențat piața asigurărilor din regiune sunt caracteristice și pentru piața asigurărilor din Republica Moldova. Cunoaștem că am activat într-un context economic dificil, având o interconexiune cu alte domenii ale economiei, precum leasingul, precum construcțiile și alte domenii care au înregistrat un declin, respectiv și piețele de asigurare au fost influențate de aceste declinuri. Referitor la piața asigurărilor din Republica Moldova, putem să menționăm că am avut un rezultat bun. Piața și-a revenit la poziții de creștere, înregistrând chiar și 12% de creștere a primelor de asigurare. Pentru primul trimestru se menține aceeași tendință și asta ne bucură. Avem o viziune optimistă că vom continua acest trend și în continuare. Înțeleg că tendința generală este una de creștere. Ce ne mai puteți spune despre tendințele înregistrate în piață, poate pe segmente de asigurare sau altfel, intrând în detaliu puțin? Pe segmente de asigurare, dacă vorbim de asigurările de răspundere civilă, au avut o creștere de 3%, fiind urmate de segmentul de persoane, segmentul asigurări de bunuri, care însă, după rezultatele anului 2010, au înregistrat o ușoară cădere. Trecem acum la cele mai importante măsuri implementate de CNPF în ultima perioadă, să spunem. Nu ne referim strict la anul 2010 sau 2011, ci la ultima perioadă importantă pentru piața de asigurări din Republica Moldova. Preocupările importante care au vizat activitățile Comisiei au fost, în primul rând, cele legate de implementarea unui nou regim de solvabilitate. Sigur că este foarte important de a menține stabilitatea pieței și de a avea o dezvoltare durabilă. Aici vreau să menționez că pentru anul curent vom avea un exercițiu foarte complex pentru piață, vom implementa noi reguli privind formarea rezervelor tehnice, de asemenea, societățile de asigurare vor fi impuse, conform reglementărilor în vigoare deja, să-și conformeze activele care sunt admise pentru a acoperi rezervele tehnice de asigurare și marjele minime de solvabilitate în conformitate cu noile cerințe și respectiv vor fi nevoite să raporteze deja în luna septembrie conform reglementărilor în vigoare. Ce impact credeți că vor avea aceste norme asupra companiilor de asigurări din Republica Moldova? Cum vor reacționa la toate aceste noi reglementări? Este evident că orice reglementare poate avea reacții nu întotdeauna pozitive, dar aici cred că va fi necesar depus pe primul plan, într-adevăr, stabilitatea companiei, însănătoșirea financiară a companiei și cred că va fi un exercițiu dificil, dar cu suportul diferitelor activități de instruire, de implicare activă și autorității de supraveghere, cred că vom depăși acest exercițiu. De altfel, astăzi vorbim de nivelul solvabilitate 1 și nu cel aplicat în Uniunea Europeană, solvabilitate 2, care este mult mai complex și va fi următorul pas după regulile care au intrat în vigoare. Să mergem acum puțin și la piața de brokeraj în asigurări. Care sunt măsurile vizate în ceea ce îi privește pe brokerii de asigurare? Da, pentru piața de intermediere, de asemenea, elaborăm un set de norme care în prezent se consultă și cu piața, referitor la cerințele profesionale și alte cerințe care vin să transpună multe norme care sunt aplicate astăzi la nivel european. În prezent, regulamentul care este deja în consultare urmează, cred, în 2 luni să fie pus în aplicare.
În ceea ce privește sistemul informatic unic, va fi acesta implementat până la finalul anului 2011? Da, pornind de la aceea că segmentul auto deține o poziție dominantă în structura portofoliului de asigurare, o soluție pe care am identificat-o și care deja am creat-o este acest sistem în domeniu și care își are funcția sa de a administra în genere situația în domeniu. Vedem funcțiile de bază anume de a emite electronic polițe de asigurare, de a ține evidența polițe de asigurare atât în domeniul asigurărilor de răspundere auto, răspundere civilă auto internă, cât și auto externă și de asemenea de a ține evidența electronică a dosarelor de daune. Este după consultarea cu piața, toți conștientizăm că este necesar și important acest sistem, fiindcă are și menirea de a reduce, în primul rând, fraudele în sistem, doi, de a facilita procesul de a aplica sistemul bonus-malus, fiindcă va fi acces direct la alte resurse informaționale de stat, precum sunt registrul accidentelor rutiere, registrul conducătorilor de autovehicule și alte resurse și care, într-adevăr, vor facilita acest proces. Ce măsuri astăzi urmează în etapa imediat următoare să întreprindă societățile de asigurări, într-adevăr, urmează ca să investească în agenții săi, forțele de agenți de asigurare, pentru a se conforma exigențelor care sunt stabilite în legislație, să dispună de tehnică adecvată, să aibă acces la resursele de internet, ca să poată aplica în sistemul unic informațional prin sistemele informaționale. Aici, într-adevăr, vor fi necesare și careva costuri suplimentare. După această imagine de ansamblu asupra pieței de asigurări din Republica Moldova, aș vrea să revenim puțin pentru final la FIAR, pentru că suntem la Sinaia, în ultima zi a FIAR 2011, și vreau să-mi spuneți câteva cuvinte despre ce a însemnat pentru dumneavoastră participarea la Forumul Internațional Asigurări în acest an. Acest an, ca și în ceilalți ani, iarăși a adunat mai multe cunoștințe, mai multă experiență în domeniu. Avem încă foarte multe practici pe care putem să le preluăm și aici, în special, aș menționa segmentul asigurărilor de viață, care în Republica Moldova astăzi încă are niște creșteri nesemnificative. Este dar... în construcție. Dar în comparație cu piețele dezvoltate, unde acest segment ajunge la 40-50%, clar că la acest domeniu urmează de a întreprinde și alte măsuri. Spre exemplu, astăzi ne preocupă și promovarea unui set de facilități fiscale în acest domeniu pentru, într-adevăr, a încuraja investițiile în acest domeniu, pentru a încuraja economisirea pe termen lung, de altfel importantă și pentru funcționarea în general a sistemului economiei naționale. Doamna vicepreședinte, vă mulțumim foarte mult pentru prezența, nu doar în studioul Xprint TV, ci și aici la Sinaia, la FIAR 2011 și sperăm să ne revedem curând, fie în România, fie la Chișinău. Da, și eu vă mulțumesc. De asemenea, am o deosebită plăcere de a discuta permanent cu practicienii în acest domeniu. Practic, de fiecare dată, acumulez la bagajul de cunoștințe pe care l-am cu alte practici care, de fapt, sunt importante și le pun în valoare, deoarece pot fi implementate și pe piața asigurărilor din Republica Moldova. Mult succes atunci cu toate aceste practici pe care le puteți implementa și în Republica Moldova. Vă mulțumim foarte mult! Mult succes de asemenea!